Vă invit să deschidem Sfânta Scriptură, pentru că ea întâlnește, în ultima carte a Vechiului Testament, cartea profetului Maleahi. Și aici vă invit să citim versetul, la capitolul 3, versetul 16. Este un verset pe care îl cunoaștem, îl știm, Maleahi 3 cu 16. Atunci și cei ce se tem de Domnul au vorbit, adesea unul cu altul. Domnul a luat aminte la lucrul acesta și a ascultat. Și o carte de aducere aminte a fost scrisă înaintea lui pentru cei ce se tem de Domnul și înalță numele Lui. Am intitulat meditația noastră din dimineața aceasta ascultarea convorbirilor după alegeri. Scandal al mântuirii. Textul acesta îl cunoaștem toți. Dar vă invit, dacă aveți Bibliile sau aveți alte suporturi pe care puteți să citiți, să observăm ceva care este, din punct de vedere teologic, din punct de vedere ideologic, din punct de vedere social, din punct de vedere juridic, din punct de vedere politic, ceva scandalos. Cum adică să interceptezi convorbirile cuiva? Și am văzut ce se întâmplă acum, înainte de alegeri, toată lumea cred că s-a uitat la televizor, chiar dacă n-a vrut să uite, tot a deschis ceva și tot a văzut tot felul de interceptări. Biblia ne vorbește aici despre așa ceva. Cei ce se tem de Domnul au vorbit unul cu altul. Citiți. Dumnezeu a luat aminte, Domnul a luat aminte și zice ce a făcut? A ascultat. Nu a ascultat. Păi cum adică? Eu vorbesc cu fratele și altul să asculte ce discut eu cu el. Păi mi-a cerut voie? Cu ce drept? Păi și de ce face așa ceva? Și am mers mai departe și am gândit, bă, da, până la urmă, ce rost are textul acesta în Biblie? Are vreo legătură cu mântuirea mea? Că până la urmă, dacă nu câștig mântuirea, nu ajung să fiu mântuit, nu sunt mântuit, nimic nu mai are importanță. Dar absolut nimic. Și ceea ce s-a scris, a fost scris pentru mântuirea noastră. Ce rost are povestea aceasta care Dumnezeu mă ascultă? Și tot gândindu-mă așa, mi-am zis, da, oare mă ascultă Dumnezeu pe mine? Dumneavoastră credeți că vă ascultă Dumnezeu când vorbiți unii cu alții? Ha, nu vă grăbiți, stați puțin. Ia citiți ce scrie acolo. Cei au vorbit, cei ce se tem. Vă temeți de Domnul? Sunteți siguri că dacă nu vă temeți, Dumnezeu nu ascultă ce discutați? E înfricoșător. Ne-a intrat în minte că Dumnezeu ne ascultă. Textul spune că Dumnezeu îi ascultă
pe cei care se tem de El. Da, dar o să-mi ziceți. Și am auzit și auzim vorbindu-se. Sigur că Dumnezeu ascultă. Ce m-a surprins pe mine este faptul că Dumnezeu nu spune în textul acesta că atunci când am discutat cu cei care nu se tem de Domnul, Domnul ne-a ascultat. Păi, nu, spune, cei care se tem de Domnul au discutat între ei, de aceea spun că e scandalos. Adică cum? Adică eu fac eforturi, frații de la conferință, de la Uniune, de frații pastori se mobilizează pentru evangelizare, să vorbim la cei care nu se tem de Domnul. Și Domnul nu scrie nimic, că nici nu ascultă. Păi nu știu, dar nu scrie. Cel puțin aici scrie că cei care se tem de Domnul. Și e scandalos, pentru că eforturile... E mult mai ușor să vorbesc cu fratele meu, că nu o să vorbim aceeași limbă. Mâncăm aceeași mâncare, ne purtăm la fel, nu e greu. E foarte greu să faci evangelizare, e foarte greu să vorbești cu oameni care au alte convingeri. Și acolo dai dovadă de credință. Acolo să nu mă înțelegeți greșit. Eu nu vorbesc acum împotriva evangelizării. Să nu fiu înțeles greșit. Eu vorbesc despre un text scris aici. Dumnezeu spune că îi ascultă pe cei care se tem de El când vorbesc între ei. Să dăm o mărturie, iarăși mărturie. Să-i catehizăm, să-i învățăm pe oameni. Pe cum adică tot efortul acesta, ăsta nu este scris acolo ca să rămână, cum scrie textul mai jos? Nu știu, e scandalos. Acum, ce e interesant e că Dumnezeu nu îi ascultă pe cei care sunt netemători și care vorbesc celor credincioși. Dacă citim versetele de mai sus, versetul 14, de pildă, vedem acolo că sunt unii care nu se tem de Dumnezeu și spun celorlalți, degeaba slujim Dumnezeu. Nici pe ăștia nu-i ascultă. Și nici despre mine, care sunt temător de Dumnezeu, nu spune că ascultă și vede cum mă comport când ceilalți îmi spun lucrul acesta. Nici asta nu spune. Ce am câștigat? Spune textul, dacă am păzit poruncile Lui. Am vorbit la școala de sabat despre porunci. Ce am câștigat? Spun. Nici pe aceștia nu-i ascultă. Altă categorie, când vorbesc cei care sunt netemători unii de alții. Versetul 15, dacă citiți. Acum fericim pe cei trufași. Foarte bine. Celor răi le merge bine. Cei răi ispitesc pe Domnul și scapă. Păi, pe ăștia trebuie să asculte Dumnezeu și pe ăștia să noteze acolo și pe ăștia să-i dea la televizor și să spună acolo că, uite, ăștia, vezi, sunt răi și uite scapă și uite sunt... Da, Dumnezeu nu-i ascultă pe ăștia. Pentru că Dumnezeu n-ascultă înainte de alegeri. Dumnezeu ascultă după. Adică pe cei care au ales deja. De aceea spuneam că ascultările acestea, interceptările acestea, sunt după ce s-a făcut o alegere. Nu e așa că este înfricoșător faptul acesta? Și scandalos.
Adică după ce mi-am predat inima lui Dumnezeu și după ce acum sunt copilul lui Dumnezeu, mă tem de El, pe acum El nu mai are încredere în mine și mă pune și mă ascultă. De aceea spuneam că acest gând e în același timp înfricoșător și în același timp scandalos, pentru că nu intră în gândirea noastră, în logica noastră. Cum nu intră în logica noastră nici iubirea lui Dumnezeu. Am auzit de multe ori spunându-se, iubirea lui Dumnezeu este irațională, nu poate intra în gândirea noastră, dar iubirea lui Dumnezeu este foarte practică, este ceva care se petrece în viețile noastre. Ea este foarte rațională, ea este foarte practică și când ne confruntăm cu ea, ne este frică. Și mi se pare că este scandalos că Dumnezeu nu-i ascultă decât pe cei care se tem de El. Deci dacă sunteți aici, asta nu înseamnă neapărat că vă temeți de Dumnezeu. Numai Dumnezeu știe cine se teme de El și fiecare dintre noi. Că avem o atitudine sau alta. Asta numai Dumnezeu judecă. Eu n-am dreptul să judec cine din sala aceasta se teme de Dumnezeu și cine nu se teme. Dumneavoastră n-aveți niciun drept să judecați dacă eu mă tem de Dumnezeu sau nu mă tem. Vă faceți o idee, dar asta e altă poveste. Dar Dumnezeu știe. Dar dacă nu vă temeți de Dumnezeu, puteți să fiți fără grijă că Dumnezeu n-ascultă ce vorbiți cu ceilalți. N-ascultă. Dar dacă vă temeți de Dumnezeu, atunci aveți grijă că Dumnezeu vă ascultă, vă interceptează. Acum când se va termina serviciul divin, când veți vorbi cu frații, cu surorile, cu prietenii, aveți grijă. Poate sunteți ascultați, interceptați de Dumnezeu, poate nu. Dacă ați ales, dacă l-ați ales pe El, dacă ați făcut alegerea aceasta și vorbiți cu altul care a făcut această alegere, atunci fiți siguri că radarele încep să meargă și se înregistrează acolo undeva în cer. Dumnezeu păstrează memoria, scrie textul nostru, a ceea ce spun cei care se tem, de ceea ce vorbesc între ei cei care se tem de El. Ce înseamnă această păstrare a memoriei? Spune textul nostru că se scrie o carte. E așa sau nu? Se scrie o carte. Ce înseamnă aceasta? Aceasta înseamnă să nu ne rămână în minte ideea simplă că undeva în cer, pe undeva, pe ceva care ar putea semăna cu o carte, că acum știm că se poate scrie pe anumite suporturi care pot avea, să zic așa, chip de carte. Undeva se scrie acolo. Nu. Dumnezeu, când spune aceasta, cu vorbele noastre, cu ceea ce discutăm noi, ceea ce comunicăm noi,
între noi, nici nu vă dați seama ce face. Și anume că El gravează în spațiul acesta care este al nostru, pământesc, gravează mesajul mântuirii noastre. Vreau să vă spun ceva. Nu o să intru în detaliile tehnice. Tinerii, dar nu numai tinerii. Când ați discutat cu cineva pe știu eu ce blog, Facebook, Twitter și altele, influențați viața altora, influențați viața acestei planete. Dumnezeu transpune ceea ce zic cei care se tem de El în urme materiale în timp. Aceste discuții pot să-i aducă pe alții să se teme în situația să se teamă de Dumnezeu sau îi pot îndepărta. Aceste discuții îi pot dirija spre mântuire, spre cer, sau aceste discuții îi pot trimite la pierzare. Dumnezeu face din ceea ce spun cei care se tem de El istorie. Face istoria mea, istoria dumneavoastră, istoria fiecăruia dintre noi. Dar face aussi istoria familiei noastre, istoria comunității noastre, istoria bisericii noastre și istoria lumii noastre. Pentru că să nu credeți că prezența dumneavoastră aici este fără importanță. Sau ceea ce vorbiți dumneavoastră unul cu altul. Nouă ni se pare că dacă am schimbat două vorbe cu cineva, asta este o problemă privată. Aceasta poate schimba viața unui om, omul acesta poate schimba viețile altora și hotărâri mari se pot lua pentru că la un moment dat, pentru lumea aceasta, pentru că la un moment dat un om care se temea, sau o femeie, un bărbat sau o femeie care se temea de Dumnezeu a discutat cu altă persoană care se temea de Dumnezeu. Cele 15 minute au trecut. Am să mă opresc. Exemplele sunt multiple. Valurile care vin și vă lovesc istoric. E vorba de valuri de gândire, de ideologie, de răsturnări și de tot ce vreți în planul mântuirii. Celelalte n-au importanță, nu contează. În planul mântuirii, toate acestea vin din ceea ce discută unul cu altul cei care se tem de Domnul. Așa spune Scriptura. Fie ca bunul Dumnezeu să ne ajute. Să facem parte dintre acei care acceptă scandalul mântuirii, scandalul crucii. Și anume, acest scandal, ca să fie temător de Dumnezeu și să accepte că tocmai pentru că este temător de Dumnezeu, Dumnezeu ia aminte și ascultă în fiecare clipă ce zice. Și cred că ne place ca Dumnezeu
să ne asculte în anumite momente. Fie ca El să ne placă ca să ne asculte El în fiecare clipă a vieții noastre. Amin.